Infracționalitatea în Austria. E o temă, nu e așa? Unii din cei care vor să vină aici ca să muncească vor să știe cât de sigură este țara, alții probabil vor să știe cât de repede vor fi prinși. Trebuie să vă spun înainte de orice, numerele de urgență în Austria sunt 122, 133, 144. Primul dintre ele este pentru pompieri, cel de-al doilea pentru poliție, iar cel de-al treilea 144 pentru salvare. Cât de sigură este Austria? Am găsit și am pus în descrierea acestui video un link cu o statistică foarte bine făcută. Sunt luate în calcul 23 de criterii care încep cu terorismul, cât de frecvent se întâmplă, rata criminalității și merg până la tensiuni între anumite grupuri sociale dintr-o țară. Ei bine, în acest clasament, Austria este pe locul 6 în topul clasamentelor printre cele mai sigure țări din lume. Și în acest clasament, by the way, România e pe locul 25, un lucru foarte bun, este în fruntea clasamentului, mult în fața unor state cu pretenții mult mai mari, cum ar fi, de exemplu, Statele Unite ale Americii, care se află pe locul 122. Ce înseamnă că Austria este pe locul 6 în acest top? Păi înseamnă că statul și Ministerul de Interne au pus la punct niște metode și niște sisteme și sunt digitalizați și mențin rata criminalității scăzută. Dacă vreți mai multe detalii, stați aici, pentru că astăzi vorbesc despre infracționalitatea în Austria, cum să eviți să devii victimă sau părtaș al acesteia și, bineînțeles, câteva din implicațiile infracționalității. Care sunt cele mai frecvente situații cu care un român venit aici la muncă se poate întâlni în postura de victimă? Bicicleta, dacă o lași peste noapte, chiar și cu lanț parcată undeva prin oraș, dacă e o bicicletă arătoasă, cu siguranță o să dispară. Apoi, cu o frecvență un pic mai mică, se mai sparg mașini și apartamente. Depinde unde locuiți. Cu cât este mai mică localitatea, cu atât rata criminalității este aproape zero. Iar în Viena pot să spun că există o diferență între cartierele mai fancy, cele un pic mai scumpe, și celelalte. În cartierele din tâi nu prea se întâmplă să spargă nimeni mașina pe stradă sau apartamentul. Cum să eviți să fii părtaș, autor, voluntar, involuntar? Păi să faci exact ce ți-a spus maică ta. Ferește-te de anumiți oameni, nu te înhăita cu ei, ca să citesc probabil cuvintele mot-a-mot, nu umbla cu cine nu trebuie. Și în special evită să iei lucruri care nu ți aparțin, indiferent că le iei de la servici, indiferent că le iei din curtea unui om, poate că îți pare că nu mai are nimeni nevoie de el, nu fă chestia asta, se numește furt. În Austria nu există meseria de proxenet și ocupația de proxenet este interzisă prin lege. Contravenții care nu sunt infracționalități majore, dar e posibil să vă întâlniți cu ele. Păi vă spun imediat. Ghisul, taxa TV, de care nu prea ai cum să scapi, la un moment dat te prind și trebuie să o plătești din urmă, plus amendă, parcări, inspecția tehnică de la mașină și aici vă trimit la un alt tutorial în care vorbesc doar despre chestia asta sau la un interviu în care vorbesc cu un domn care este de 11 ani în Austria și e super expert, știe totul despre mașini, înregistrări, matriculări, orice vreți dumneavoastră. Apoi, faptul că nu-ți plătești taxele e o problemă, taxa pe venit sau de asigurări sociale și sunt diverse amenzi care le poți primi pentru diverse chestii care par minore, cum ar fi curățenia, gălăgie, norile de liniște sau dacă ai un animal de companie, un cățel, iar acesta nu are zgardă cu chip sau nu este registrat în Registrul Animalelor de Companie din Austria, e un alt tutorial la care ar trebui să vă uitați pentru asta. În final am spus că vom vorbi de consecințele infracționalității. Păi, pentru autor, principala problemă este că va purta următorii 10 ani sau 20 de ani, până când îi se prescrie fapta, va purta o etichetă datorită căruia nu va mai putea intra în Austria și s-ar putea ca viața lui peste 5 ani să fie schimbată, să fie căsătorit, să aibă copii și să-și dorească să vină în Austria ca să lucreze și nu o să poată. Dacă
Vreți să știți cât de strânsă e colaborarea dintre statul român și cel austriac pe acest nivel al Ministerului de Interne? Am mai pus un link în descrierea acestui video, un articol care este postat pe pagina Ambasadei României din Viena. Citiți acolo și restul o să înțelegeți. Asta a fost pentru astăzi. Sunt Rareș din Viena. Fac tutoriale despre viața românilor din Austria și până când ne vedem într-un alt tutorial, eu vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.